s-a ținut cont de faptul că această piesă trebuie să reprezinte România la un concurs între națiuni. Noi am votat piesa care ne va reprezenta acolo. Și în al treilea rând, vreau să le spun tuturor că eu, care le-am dat o notă mai mică băieților din Suedia, voi face toate eforturile ca să îi aducem pe Biondo la cerul de aur într-un recital consistent. Ai remușcat? Nu, am văzut ce priz au oamenii ăștia, cel care cântă vocea principală, cel cu mustața, e și compozitorul piesei pe care, Shine, dar și compozitorul piesei pe care a cântat-o la gay la Fraser. Deci a venit tot să... Au venit împreună La cu pachet. Unforgettable. That's what you are. Aș vrea, totuși, deși domnul Socaci acum la sfârșit a fost explicit clar și dar dacă regulamentul a spus că poate să participe oricine, indiferent român, neromân, care să, așa, deci dânsul din stat nu are voie să comenteze că a fost votat așa, că, deci asta nu este corect. De la anul o să se facă legile de așa fel, încât să se voteze după alte legi. Dar din moment ce ei au fost admiși și au fost petițiuni de egalitate cu toate melodiile, nu știu, parcă nu este corect să se spună că din cauza că nu au fost români, măcar compoziție, măcar, nu știu, nu este corect. Deci măcar... That's what you are.